O nouă serie de bilete de tratament pentru pensionare a ajuns în Mehedinți. Chiar dacă sezonul de vară s-a încheiat oficial, numărul solicitărilor a rămas la fel de mare. Cele mai multe cereri sunt pentru stațiunile Bala, Felix și Buziaș. Oficial, sezonul de vară s-a încheiat, dar solicitările pentru biletele de tratament rămân la fel de numeroase. Cele mai multe cereri sunt pentru Bala, dar în topul preferințelor se află și stațiunile Felix și Buziaș. Biletele de tratament sunt la mare căutare în această perioadă de către pensionarii mehedințeni. Numărul cererilor a crescut simțitor față de luna trecută. Cele mai multe cereri au fost înregistrate la stațiunea Bala. Cei interesați să obțină un bilet de tratament trebuie să depună o cerere care va fi însoțită de o copie a cărții de identitate, un cupon de pensie și o recomandare de la medic. Având în vedere situația creată de pandemia de coronavirus, pensionarii se pot programa online pentru ridicarea biletelor de tratament. În momentul de față distribuim biletele pentru seria 14 cu începere din data de 12 septembrie. Am avut un număr de 186 de bilete, mai având disponibile la stațiune Bala. Programările pentru această serie s-au făcut online, beneficiarii de bilete fiind anunțați ziua și ora la care trebuie să se prezinte pentru ridicarea biletelor. Mai nou putem să anunțăm pensionarii că se pot planifica online pentru depunerea de documente la ceea ce privește biletele de tratament. O nouă serie a biletelor de tratament va începe din luna octombrie.